Bună tuturor, eu sunt Carina și da, astăzi facem un episod din gaming, iuhu! Da, pentru că n-am mai făcut episoade din gaming și m-am gândit că putem să facem, gata. Ce-au astea? Ok, hai să ne dăm. Deci suntem aici la Waterpark. Din greșeală am dat, de fapt, nu din greșeală am dat să vină colacul, dar e. Hai să vă arăt și vouă aici la Waterpark. Dacă vreți, puteți să intrați chiar acum cu mine. Fapt, ce acum, că... Să ne jucăm. Ok. O să mai continui seria asta din gaming, pentru că n-ai cum să nu o continui. Bun. Haideți să ne dăm la lift, pentru că în episodul trecut m-am dat numai la asta. Oi! Mamă, cum eram fix dreaptă! Ziceai că sunt statuie, eram dreaptă, ca la armată. Nu fac și eu nimic bine pe tobogan, nu fac. Hai să ne dăm pe ăsta alb, că pare interesant. Pare foarte interesant ăsta alb. Deși într-o zi mă gândeam cum să urc. Că eram pe un laptop mai ciudat. Și nu mai știam controlele și nu mai știam mai nimic pe laptopul ăla. Iuhu! Uitați-vă și voi cum stau. Dacă ar exista așa ceva în realitate, ar fi super duper. Ok. Ce neagră e asta? I'm black. Păi se vede, fată, că ești black. Se vede că ești neagră. Ok, să-i dăm și noi... Very good. And very good. Ok. Mă întrebam dacă e cineva din România. Chiar nu știu, poate ați văzut vreo mesaj în română. Voi un mesaj, deci dacă ați văzut un mesaj în română pe chat, când am intrat mai devreme, să-mi spuneți, pentru că nu am văzut nimic. Nu am să prea bine să mă uit. Hai să încercăm pe ăsta roșu, deși pare neinteresant. Îmi pare cam prea neinteresant. Pe ăla l-am încercat. Nu l-am încercat pe ăla. Îl încercăm și pe ăsta. Hai să încercăm să sărim. Pe ăsta. Băi, sărisem. Deci într-o zi m-am pus așa și nu știam. Bă, ce are de nu pot să urc. Casem sus de tot. Nu. O să mai fac episoade să-mi spuneți ce vreți să joc. Aș putea să joc Bacon. Deși mă cam deranjează pentru că am jucat destul de des Bacon. Și na. Ok. Am stat o grămadă în apă, iar acum să ieșim și noi. Wow. Ce mișto e piscina asta, ce ciudată e piscina asta, că vedeți și voi. După waterpark-ul ăsta nu mai e absolut nimic. Vedeți? Goluț. Văd acolo pe cineva care stă pe jos. Vedeți? Acolo? Stai un pic că nu pot, nu știu cum să vă apropii să vedeți. Să vedeți voi, nu știu. Nu mai a plecat. Era cineva. Ok, bun. Haideți să... Băi, ce am eu de mă pun numai pe șezlongurile astea? Haideți acum să ne dăm... O să pun pauză pe video ca să pot să ajung eu la ce trebuie, adică la scări. Pentru că durează destul de mult să ajungi la scări, adică aici a fost ca iau, puteai și să pună, nu știu, altceva, un ciment mai mic. Da. Nu am ce să fac. Da. Nu am ce să fac. Unde mă duc? O să vă pun pe pauză. Sunt deja de 4 minute, ciudat.